Acesta este noul nostru GPS tracker de înaltă precizie, un dispozitiv compact și fiabil, ideal pentru urmărirea în timp real a vehiculelor și obiectelor de valoare. Primul pas este să introducem cartela SIM în dispozitiv. Noi vom folosi o cartelă Orange. După ce cartela este introdusă, trimitem un mesaj text către numărul acestea pentru a seta APN-ul rețelei. Fiecare operator de telefonie are propriul APN, iar comanda trebuie adaptată în funcție de rețea utilizată. APN-ul se poate găsi rapid pe site-ul operatorului, în secțiunea Setări Internet sau printr-o simplă căutare pe Google. După confirmarea setării APN-ului, trimitem mesajul GPRS 123456 pentru a activa conexiunea GPRS a dispozitivului. Apoi, instalăm aplicația Micodus din magazin Play sau App Store. ID-ul și parola de logare se regăsesc pe stickerul aplicat de dispozitiv. GPS trackerul oferă și funcția de monitorizare vocală. Pentru activare, trimitem mesajul monitor DS către numărul cartelei din dispozitiv, apoi apelăm acel număr pentru a asculta în timp real. Pentru a activa alerta de demontare, îndepărtăm stickerul de pe senzorul dispozitivului. Astfel vei primi notificare imediat ce trackerul este scos din locație. Pentru configurare corectă, este recomandat să scoatem dispozitivul afară, într-un spațiu deschis. Astfel, GPS-ul poate capta rapid semnalul sateliților și conexiunea GPRS va fi stabilă. Setăm un perimetru virtual direct din aplicație. Când dispozitivul intră sau iese din această zonă, primești instant o alertă. Poți seta și o alarmă de viteză. Dacă viteza prestabilită este depășită, vei primi imediat notificare prin funcția Speed Alarm. GPS trackerul este ușor de configurat și oferă funcții avansate pentru siguranța și controlul deplasărilor. Totul direct din aplicația Micodus în timp real.